Republica Moldova are doar două țări vecine, România și Ucraina. România este membru cu drepturi depline al Uniunii Europene, iar Ucraina a semnat acordul de asociere. În cazul unei eventuale rezilieri a acordului de asociere cu Uniunea Europeană și schimbării vectorului politic, situația dificilă în care s-ar pomeni Republica Moldova ar putea arunca țara cu zeci de ani înapoi. Iar dezavantajele și pierderele generate de această autoizolare nu ar fi doar de ordin economic. În primul rând, cetățenii moldoveni ar pierde posibilitatea de a călători fără vize în Uniunea Europeană și s-ar pomeni din nou în cozi interminabile la ușile ambasadelor, nevoiți să adune dosare cu acte doveditoare pentru a obține o viză de călătorie. Acest lucru ne va afecta pe toți, de la sportivii care pleacă la competiții și în cantonamente peste hotare, sau specialiști care acum au posibilitatea perfecționării profesionale în străinătate, până la oamenii care merg în țările europene pentru tratament sau pur și simplu pentru a-și vizita rudele stabilite acolo. Un alt segment important care ar avea de suferit este lupta cu corupția. Reforma justiției este una dintre reformele cheie susținute de Uniunea Europeană. De aceea se alocă fonduri substanțiale pentru finalizarea ei. It's 60 million plus 10 technical assistance. We are talking about 70 million. But from other sources there is more money coming in. Uniunea Europeană veghează ca justiția să fie efectuată corect și neselectiv în țările membre și cele în curs de aderare. Spre exemplu, în România, țară care anterior avea grave probleme la acest capitol, lupta cu corupția a devenit unul din principalele obiective. Timp de un singur an au fost condamnați 900 de mari corupți. Au ajuns după gratii un fost prim-ministru, foști și actuali miniștri, deputați, senatori, procurori, judecători, primari, prefecți și președinți de consilii județene, miliardari și magnați de presă. Acest lucru a fost posibil și pentru că Uniunea Europeană insistă ca legea să fie aplicată indiferent de statutul, funcția, averea persoanei sau gradul de rudenie al acesteia cu înalți demnitari. În cazul în care Republica Moldova va înceta aplicarea prevederilor acordului de asociere, reforma justiției și lupta cu corupția au șanse mari să fie stopate. For the justice it would mean going back to well-known old system where different interests and values are prevailing, meaning that it will be again back to the corrupt judiciary. It's not gone yet. Inefficient and untransparent, lacking independence. That's where Moldova is going through association agreement and European aspirations. But if Moldovan people will say no to that, it means that everything will be like now or even worse.